O călătorie în jurul lumii începe întotdeauna cu un pas și cu o hartă. Cum transform lumea într-un joc pentru copii? Simplu. Cu harta interactivă MyMap, lumea ta va măsura 90 cu 60 de centimetri, va cântări 500 de grame și va putea fi agățată de perete sau întinsă pe podea. Ce mod mai interesant de a afla despre geografia lumii în care trăim, despre țările, continentele și oceanele Terei, decât cu ajutorul unei hărți care îți vorbește pe limba ta. 1000 de realități și întrebări te vor transforma într-un geoexpert cât ai zice hartă. Dispozitivul este recomandat copiilor de peste 6 ani și poate fi folosit atât în limba engleză cât și în română. Copiii sunt fascinați să afle despre noi culturi și țări. De aceea harta conține 78 de țări cu o mulțime de informații și detalii, capitale, limbi vorbite, regiuni ale lumii, curiozități. Mai mult, harta vă permite să vă jucați împreună cu copilul dumneavoastră și să vă testați cunoștințele alături de el. Provocări și teste care vor face din geografie cea mai iubită materie de la școală. Cum funcționează? Simplu! Apăsați pe steaua roșie a unei țări pentru a afla numele acesteia. Această stea este plasată pe capitală. Pentru a afla mai multe informații despre acel stat, apăsați pe butonul Categorie. Aici veți afla care este capitala, ce limbi se vorbesc, care sunt țările vecine și personajele celebre. Testele au diferite grade de dificultate. Puteți încerca testul simplu, în care cei mici sunt provocați să găsească o țară, sau super testul, cu o selecție de întrebări mai dificile, bazate pe fapte și informații detaliate. Harta este ușor de manevrat și răspunde cu ușurință la atingere. Toate instrucțiunile sunt redate printr-un difuzor care are o calitate a sunetului foarte bună. Funcționează pe bază de baterii. Acestea sunt incluse în pachet. Pe lângă hartă și baterii, cutia conține și instrucțiunile de utilizare. Spor la joacă!